Ultimul la sărbătoarea de astăzi, dar nu și ultimul pe lista celor mai importanți oameni pentru sărbătorita noastră, domnul Smolenski Artiom Rostislavovici își va exprima felicitările și urările. Iată că, de câteva ore, cel mai scump prezentator din capitală și regiunea capitalei, în sensul propriu al cuvântului, își striga gâtul la aniversarea unei cântărețe extrem de populare, care a rupt toate topurile muzicale în ultimele 37 de săptămâni, Maria. În viața de zi cu zi, ea este Maria Anatolievna Pejicova, cu 30 de ani de viață. De fapt, cu ocazia împlinirii acestei frumoase cifre, a fost organizat un banchet de către întreaga lume strălucitoare, plină de stele ale scenei rusești. Un număr imens de jurnaliști obligau pe fiecare dintre invitați să se prezinte personal în fața camerelor, rostind un toast, o urare sau oferind un cadou. Maria avea un rol principal pe această piață a vanității, strălucind în rochia scumpă, cu un zâmbet și bijuterii, primind toate felicitările. Apropo, regizorul întregului eveniment era nimeni altul decât Artiom Rostislavovici. Draga mea! În toate sensurile acestei expresii, după ce a tușit în microfon, a început să-și recite cu atenție pregătita discurs Artiom. O ușoară râsă a străbătut sala. Vreau să mulțumesc în primul rând părinților tăi pentru că, acum 30 de ani, au adus pe lume un asemenea diamant minunat, care, nu fără ajutorul meu, s-a transformat acum în cel mai prețios diamant al studiului meu. Sala a fost umplută cu aplauze atât de false, încât, dacă le-ar fi auzit Nemirovici Dankenko, ar fi spus cu siguranță celebra sa frază "nu cred". Maria, stând pe scenă, și-a strâmbat nasul perfect sculptat și, în stilul său obișnuit, continuând să strălucească cu un zâmbet de porțelan, a spus: "Teme, hai mai repede, ce ai acolo?" "Da. Așa arată boala celebrității", a murmurat Artiom pentru sine, îndepărtând microfonul. Totuși, luându-se în mâini, a continuat: "M-am gândit mult ce să-ți ofer." "Și ce? Un colier, o mașină, un nou turneu concertistic?" a întrebat sărbătorita, arătându-și disprețul față de banalitățile acestea. "Singurul vinovat." Artiom a murmurat din nou pentru sine, apoi s-a adunat, a zâmbit și a revenit la subiect. "De data aceasta, totul nu este atât de prozaic, steaua mea." Zâmbetul de pe fața lui Artiom a căpătat o expresie atât de neobișnuită, încât Maria a fost pe punctul de a-și pierde propria identitate. "Am decis să-ți ofer asta", a încheiat cu bucurie producătorul, întinzând un plic mat cu aspect frumos. În sală s-a lăsat liniștea. Oaspeții așteptau să audă conținutul. Cu ochii strălucind de curiozitate, Maria a deschis plicul și a spus solemn în microfon: "Joc." Pe fața sărbătoritei a trecut o undă de neînțelegere. "Artiom, ce este asta?" a întrebat Maria, umflându-și buzele, cu un ton capricios. "Este ultima tendință a sezonului. Îți voi spune toate detaliile mai târziu." A zâmbit misterios, îndepărtând întrebările lui Smolenski. În sală au izbucnit aplauze furtunoase, muzicienii au început să cânte muzica solemnă, iar microfonul din mâinile vedetei serii a fost preluat de prezentatorul puțin odihnit. Cuvântul magic, tendință, și-a îndeplinit funcția, celebritățile au preferat să continue distracția, fără a cere vreo explicație. Ceva foarte aspru și rigid apăsa pe Maria în lateral. O durere de cap insuportabilă o făcea să se simtă rău, iar, cu greu reușind să se ridice de pe suprafața incomodă, care s-a dovedit a fi o simplă bancă de lemn, a încercat să-și amintească cum a ajuns acolo. În cap, la fel ca și pe toată alea, în afară de vânt, nu era nicio gând. "Hei, cât e ceasul?" a întrebat Maria, fără să-și recunoască propria voce, un tânăr apărut din neant. "Doamne, câți oameni sunt aici?" a sărit deoparte băiatul, aruncând o privire dezgustată prin ochelarii ultramoderni la Maria. Dându-i o privire unui trecător care a râs, de parcă ar fi fost un manechin stricat din cel mai uzat second hand, Maria și-a băgat mâna în buzunarul jachetei, sperând să găsească telefonul. Totuși, acest detaliu a bucurat-o pe proprietara cu o mică carte de vizită, care a rămas cumva prinsă acolo, pe care Maria acum nu putea să o citească, ba chiar să se uite la ea fără durerea care îi dădea în ceafă. Durerea de cap continua să o chinuie cu o forță nebună. "Ei, ce stai acolo? Hai să mergem?" a întrebat Maria pe sine. "Unde să mergem?" "Corect, la poliție." A continuat ea dialogul cu sine, ridicându-se de pe bancă, destul de înghețată. La o schimbare bruscă de poziție, ochii ei s-au întunecat. Pe punctul de a cădea, a decis,
fără să se consulte cu proprietara, să se întoarcă imediat la punctul de plecare, mai exact, înapoi pe bancă. După ce a așteptat o scurtă eclipsă a imaginii peisajului înconjurător, a reglat focalizarea și s-a decis asupra direcției, Maria a încercat din nou să se ridice de pe suprafața de lemn care deja o plictisise. A treia încercare a avut succes. Îndreptându-și spatele și piciorul stân amorțit, Maria s-a îndreptat din parc. O ploaie măruntă, mirosul frunzelor de toamnă și vântul rece au însoțit-o pe Maria pe tot drumul până la secție. "Bună ziua!" a spus Maria, înghețată, în stilul ei obișnuit, tinerelui ofițer care stătea la un mare ecran de protecție în secția de poliție din apropiere. "Te ascult," a răspuns băiatul, fără să-și ridice privirea concentrată de la completarea jurnalului. "Băiete, alo, cu cine vorbești?" "Rupe-te de pictura ta pe stâncă și ajută o doamnă," a activat vedeta canalul ei obișnuit de comunicare cu subalternii. De surprindere, ofițerul s-a anecat, a lăsat stiloul și a privit cu un aer neînțelegător la doamna rebelă care se afla în fața lui, fără un loc de muncă. "Ei, ce te uiți ca la o pictură de Caravaggio în colțul străzii? Cheamă-ți șeful, că de la tine nu e niciun folos, ca de la un țap lapte," a ordonat deja Maria, care își căpăta avânt. "Sergeant Petrov, ce se întâmplă aici?" a întrebat un maior care a apărut de nicăieri în spatele ofițerului. "Sergei Ivanovici aici," a început Petrov raportul, sărind imediat de pe scaun. "Auzi, Sergei Ivanovici, învață-ți subalternii să rezolve problemele oamenilor respectați mai repede, că stă aici ca un crap murat," a întrerupt Maria ofițerul. La o astfel de adresare, maiorul și-a deschis automat gura și a rămas perplex. "Sergei Ivanovici," a roșit ofițerul, terminându-și numele șefului aproape cu un șoaptă. Maiorul, revenind rapid la realitate, a pus o mână pe umărul lui Petrov și, cu o mică apăsare pe claviculă, l-a readus pe ofițer în scaunul de lucru. "Și cine este acest om respectat?" a întrebat, umflând nările și înroșindu-se ca un taur la vederea toreadorului. Maiorul a început să fiarbă foarte încet. Ușa s-a scârțâit, iar dinspre intrare au apărut 3 patrule. "Auzi, ratatoale, ai uitat ochelarii în birou sau ce?" Fără să observe sosirea, Maria continua să se îndrept spre toți parii. "Actele tale," a reacționat imediat unul dintre cei care intrau. Întorcându-se brusc pe tocuri, Maria a schimbat viteza de accelerare spre cel care întreba. "Oh, iată și personajele lui Mihalkov au sosit. Nif, nif. Te-ai pierdut. Nu vezi cu cine vorbești?" "Și cu cine?" a întrebat patrulă, reținându-se cu greu. A venit timpul să se mire de Maria, dar nu a apucat să deschidă gura pentru a emite un discurs de genul "stelele de nivelul meu sunt cunoscute în toată țara" sau "încă cerei lui Putin pașaportul." Cum maiorul, care s-a calmat puțin, a dat din cap spre patrulă, a dus-o pe ea în arest, până la clarificarea identității. "Hai să mergem, doamnă." Unul dintre patrule a prins-o pe Maria de cot. "Nu mă atinge cu copitele tale murdare, maimuță!" a strigat Maria, încercând să-și elibereze mâna din strânsoarea patrulei. Oh, a răsunat în hol. "Da, aici ne-a vizitat, cum altfel, însă și regina Angliei." Luând-o pe Maria de sub al doilea cot, fără a-și ascunde râsul, s-a alăturat al doilea patrulă. "Te-ai văzut în oglindă, majestatea ta." Conducând-o pe Maria spre izolare, pe lângă o mare oglindă care ocupa aproape întreaga perete a coridorului, a întrebat. Și abia atunci Maria a observat propria reflecție. Detaliul de pe perete reflecta 2 polițiști care trăgeau de brațe o femeie sărăcăcioasă, cu o căciulă de tricot de culoarea frunzelor uscate, ca un bonet de kamikaze, lipită de părul lung și încălcit, înconjurând o față cenușie, murdară de funingine. Imaginea era completată de acea jachetă cu un buzunar rupt, de culoare cenușie murdară, mai mult asemănătoare cu o vată de tractorist, cu o pată grasă în zona umărului stâng și pantaloni cu carouri mari, înfundați cu un picior în ugi suzate, produse de poporul chinez prieten cu mulți ani în urmă. "Așează-te, majestatea ta, apartament personale sunt doar pentru tine." Prin râsul sălbatic, patrulele au împins-o pe Maria într-o cameră goală, de dimensiunea unei cutii pentru încălțăminte de păpuși, la una dintre pereți fiind sudată o bancă de fier. "Îmi pare rău, pernele sunt la curățare." Lenjeria din sub hranția nu a fost încă adusă de servitori. Continuând să râdă zgomotos, patrulele au închis ușa. Ușa cutiei era o construcție metalică care se închide automat,
mai mult asemănătoare cu un gard dintr-un sat îndepărtat. În fața ușii, un vechi birou uzat se întindea confortabil, la care, cu o privire de șef al planetei Pământ, stătea un major de dimensiuni mari, cu privirea fixată în telefon. Fima, ai un nou venit. Patrulele continuau să se distreze. Nu oricine, doamnă de sânge regal. Glumind, a continuat unul dintre polițiști, îndreptându-se spre ieșirea din cameră. Numai asta ne lipsea. Am stat, blin, liniștit. S-a revoltat Fima. Vas, așteaptă, a spus el unuia dintre patrule. Ce vrei? A oprit ultimul care ieșea în ușa. Ține ușa, te rog, a spus Fima, mișcându-și leneș mâna. Oricând, te rog, a zâmbit Vasia, deschizând ușa cu un gest teatral. Dă-mi voie, a strigat majorul, ridicându-se leneș de pe scaunul cald. Oh! A răsunat din capătul opus al coridorului. Unde sunt actele pentru nou-venită? A întrebat, privind cu neplăcere la Maria, prin barele vopsite în gri, iar Fima a strigat din nou. Acum le completez și le aduc. A răspuns o voce din birou. Totul. Vasia. Închide. Mânuind cu un gest regal, majorul a permis patrulei să se întoarcă la birou. Trecând timpul așteptând actele, Fima s-a distrat cum a putut. Se juca în tancuri, se uita la un film, iar acum atenția lui a fost atrasă de știri. Strălucitoare, cunoscută, menținută pe parcursul multor săptămâni pe primul loc în topurile pop, cântăreața Maria a fost astăzi declarată decedată prematur, a anunțat prezentatorul de știri din studiul de știri. Cum te cheamă? Fima. Au auzit numele său, Maria s-a ridicat brusc în fața gratiilor. Ce? A întrebat majorul, nedumerit. Te rog, dă-mi mai tare. Schimbând tonul, Maria a cerut, realizând că se întâmplă ceva ieșit din comun. Fima a privit-o pe sărăcăcioasă, dar, luând telecomanda în mână, a crescut volumul. Ești o fană, nu? A întrebat majorul, întorcând telecomanda la loc, ca și cum ar fi întrebat casual, scărpinându-se cu palma liberă pe ceafă. Da, cam așa, a confirmat Maria, transformându-se într-un mare ochi, crescut pe lobul unei urechi uriașe. Tragedia a avut loc ieri noapte, după un banchet extravagant, organizat de producătorul ei cu ocazia aniversării vedetei. La finalizarea sărbătorii, Maria împreună cu Artiom Smolenski s-a urcat într-un elicopter personal și au părăsit locul de desfășurare a petrecerii. După câteva minute, elicopterul a dispărut de pe radarele companiei aeriene. După câteva ore, resturile aparatului de zbor au fost găsite într-un câmp. De asemenea, pilotul a fost rănit. O anchetă penală a fost deschisă în legătură cu accidentul. Detaliile tragediei sunt în curs de clarificare. Iar acum despre vreme. A continuat să anunțe prezentatorul de pe ecran. În ochi s-a întunecat, podeaua de sub picioare s-a cutremurat cu putere, iar auzul s-a închis complet, înlocuind sunetele din jur cu un șuierat monoton. Ca să nu cadă, Maria s-a așezat brusc pe bancă. Am adus documentele pentru aceasta, a dat din cap sergentul în direcția Mariei, apărând în ușă. Aha, mulțumesc. Petrov. Ești de serviciu noaptea asta? A întrebat Fima, așezând un dosar subțire pe marginea biroului. Da, am făcut o greșeală săptămâna trecută, așa că sunt aici de 3 zile. Cred că în curând mă voi muta aici, a suspinat sergentul. Bine, nu te descuraja. Mai târziu voi veni să beau o cană de ceai, l-a încurajat Fima pe sergent, arătând o cutie cu biscuiți apărută de undeva de sub birou. Petrov, bucurându-se ca un copil, s-a întors să iasă, dar ceva l-a făcut să arunce o privire la Maria. Fima, de ce e așa palidă? Nu cumva își va da duul? Schimbându-se la față, cu o notă de îngrijorare în voce, a întrebat sergentul, de precauție. Majorul a aruncat o privire rapidă la fața albastră cenușie a Mariei. Nu, au spus la știri că o stea s-a prăbușit cu elicopterul, iar această sărăcăcioasă a fost o fană. Se îngrijorează, l-a liniștit Fima pe sergent. Du-te, că acum vine controlul. Amândoi vom avea probleme, a zâmbit majorul sergentului, punând cutia cu biscuiți înapoi în dulap. Maria a respirat adânc și-a strâns picioarele sub ea și, ghemuită, s-a întors cu fața la peretele rece, adormind. Această dimineață pentru Maria a început foarte devreme. În izolare intrau și ieșeau tot felul de oameni care strigau și plângeau. Următorii care au intrat în cameră au fost 2 zâne de drum,
departe de prima tinerețe, dar strălucind cu sclipici și paiete pe rochii, astfel încât părea că în plafonul de deasupra s-a montat un reflector de scenă în loc de o lampă obișnuită. "Oh!" întâmpinăți curtea. "Excelentă!" A chicotit același Vasia de ieri, împinând zânele obosite în izolare. "Oh, prietena, dar tu ce cauți aici?" a întrebat una dintre slujnice, răspândind aroma de alcool în toată camera. "M-am pierdut," a murmurat Maria, ținându-se cu greu să nu-și astupe nasul. "Oh, de ce suntem atât de neprimitoare?" a început a doua colegă din branșă. Marina s-a aplecat, pregătindu-se să se apuce de părul desfăcut al uneia dintre zâne. Situația a fost salvată de Fima, care a apărut pe ușa camerei. "Hei, găini, liniștiți-vă! Excelentă! Hai după mine! Timpul a expirat!" a ordonat maiorul, apucând-o pe Maria de mână. "Țineți permisul și pleacă de aici." "Da, data viitoare gândește-te cui și ce spui." Îndesând o foaie subțire de hârtie în buzunarul jachetei, Fima a citit instrucțiunile pentru Maria. "Așadar, unde merg acum?" a întrebat Maria, confuză, pierzând toată pompa și fastul după știrile de ieri. "Dar asta nu mai este grija mea." "Hai, pleacă de aici," a spus maiorul, împinând-o pe Maria spre ieșire. Hai, nu te uita înapoi." Ușa secției s-a închis cu un click automat înaintea nasului ei. În ciuda ușorului vânt rece, soarele strălucea pe afară. De undeva din stânga, vântul a adus mirosul de patiserie proaspătă și cafea tare. Din buzunarul rupt s-a auzit un sunet ciudat. Organismul cerea o reîncărcare, iar atunci Maria și-a amintit că a mâncat ultima dată la banchet. Soluția problemei a venit de la sine. În minte i-a apărut instantaneu un videoclip viral din rețelele sociale. Evaluând rapid împrejurimile, Maria a observat o mică patiserie, care, conform semnului, era franțuzească. În spatele vitrinei de sticlă, cu precizia unui chirurg, corectând produsele de patiserie care se vindeau rapid, stătea o fată fragilă, emanând iubire pentru marfa sa. "Bună ziua! Nu mai putea răsfăța cu o cafea și un croissant? Mi-e foarte foame, dar nu am bani," a repetat Maria textul din videoclip. Fata, înghețată ca un leneș în fața greierului propus, a ridicat privirea de la tava metalică lustruită. "Nu servim cerșetorii," a răspuns fata destul de abrupt, privindu-o pe Maria de sus până jos și pierzându-și instantaneu toată amabilitatea de pe față. Dar Maria a început, neavând așteptări de la un astfel de răspuns. "Nu te supăra. Nu te-am deranjat. Hai, pleacă de aici. Acum chem poliția. Cerșetoare," a amenințat vânzătoarea cu un ton destul de aspru. Deși mirosurile o atrăgeau și stomacul îi cerea, Maria a fost nevoită să se retragă rapid. Aceeași situație s-a repetat și în brutăria din vecinătate și în următoarele 5 cofetării. După ce a primit un astfel de răspuns și o palmă cu o cârpă umedă de la vânzătoarea dintr-un alt cafe, ieșind pe ușă, disperată, Maria s-a așezat pe bordură. O lacrimă a curs pe obrazul ei murdar de supărare, iar pentru a se încuraja cumva, prin nodul care se forma în gât, Maria a început să cânte. Deodată, ceva a căzut pe asfalt. Ștergându-și rapid privirea umedă cu mâneca jachetei, Maria a descoperit la picioarele ei câțiva bani aruncați. În minte i-a venit imediat o idee. După o jumătate de oră, înarmată cu un pahar de unică folosință, cu mici pauze, Maria a început să cânte propriile sale melodii pe colțul unei străzi aglomerate. "Vocea ta seamănă foarte mult cu originalul," a auzit Maria din spatele unui alt hanorac, care s-a aplecat să arunce o monedă în pahar. "Mulțumesc," a spus Maria, surprinsă de ea însăși. "Și tu îl cunoști pe artist?" a întrebat Maria cu speranță. "Personal? Nu l-am văzut," a recunoscut hanoracul cu o voce plăcută. "Dar cum ai aflat atunci?" S-a interesat Maria. "Păi, în mașină doar radioul merge. Așa că l-am auzit de câteva ori. O melodie drăguță," a recunoscut străinul. "Îți este foame?" a întrebat brusc hanoracul. Ușor rușinată, Maria a dat din cap. "Da. Atunci de ce stai așa?" De sub hanorac, Maria a fost întâmpinată de 2 ochi albaștri, zâmbitori. "Ascundeți pușculița și hai," a ordonat străinul, indicând cu bărbia spre paharul cu monede. Maria, ca hipnotizată,
A ridicat pușculița improvizată și, sprijinindu-se de mâna oferită de noul ei sponsor, s-a ridicat de pe asfalt. La ușa unui cafe cu un nume simplu, vânătoare, Maria a încetinit pasul. Intră, nu-ți fie frică, a spus străinul, deschizând ușa cu amabilitate. Din nou tu. A răsunat din spatele teșghelei vocea amenințătoare a vânzătoarei de dimineață, cu cârpa umedă. Uite, ce insistentă! Acum îți vo. Hai, pleacă de aici, cerșetoare! S-a aruncat asupra Mariei, care nu a avut timp să reacționeze. De frică, Maria a făcut un pas înapoi, s-a împiedicat de prag și era pe cale să cadă, dar, totuși, a fost prinsă de hanoracul care stătea în spatele ei. Zina, de ce te-ai dezlănțuit așa? A întrebat hanoracul, cu o notă de severitate în voce, ajutând-o pe Maria să-și revină în poziția verticală. Oh, Constantin Iacovlevici, bună ziua! A zâmbit vânzătoarea, cu o față de șarpe. Uite, umblă pe aici tot felul de cerșetori, nu mai scăpăm de ei, iar aceasta e pur și simplu obraznică. A venit a doua oară azi. Continuând să se plângă, Zina a înaintat, ca aurora în iarnă, spre Maria. Ajutați-mă să o scot afară. A încercat să scape Maria, dar stăpânul cu ochii fără fund a oprit-o, apucând-o ferm de mână. Așa, Zinaida Pavlovna. Stop. Carusel. A ordonat Constantin Iacovlevici, ridicând tonul. Nu mai aruncați cu oameni, mai ales cu această mizerie. Indicând cu privirea spre cârpă, a ordonat hanoracul. În primul rând, aceasta este cu mine. Zinaida s-a oprit brusc, deschizând gura. Privind-o pe sărăcăcioasă de sus până jos, a lăsat brațul cu cârpa să cadă și, oftând, s-a întors la teșghea. În al doilea rând, de unde știi care este motivul pentru care o persoană arată așa? Continuând să o împingă pe Maria în sala mică, a continuat Constantin Iacovlevici. Dar toți au același motiv. Alcoolismul. Asta e tot, a continuat Zinaida să se plângă din spatele teșghelei. Ajunge cu vorbăria. A ordonat Constantin Iacovlevici cu un zâmbet ușor. Cine este astăzi în bucătărie? Păi, Petru a venit din concediu. Nu înțeleg de ce îl mai țineți pe leneș în echipă, a murmurat Zina. Zinaida, ești plină de vorbe. Ceva te-a apucat azi. Du-te la bucătărie și cere-i lui Petru Semionovici să ne aducă borș și câteva dintre chiftelele lui celebre. Vom avea chiftele. Zâmbind din nou, s-a adresat Mariei, care era complet speriată. Maria a dat din cap aprobator. Din bucătărie se auzeau mirosuri insuportabili de delicioase de plăcinte prăjite. Acum, pentru ea, nu mai conta dacă era foie gras, supă de pisică sau chiftele. Principalul lucru era să fie ceva de mâncat. Da, și adune și ceai, te rog, a strigat Constantin Iacovlevici, dispărând pe ușa bucătăriei. Pot să am și cafea, te rog? A cerut Maria, cu ochii în jos, aproape șoptind. Desigur, poți. A zâmbit bun la suflet Constantin. Îți place cu lapte? Neagră. Cu zahăr? A întrebat Maria, dând din cap negativ. După 10 minute, fericită ca un copil mic într-un parc de distracții, Maria mânca cu mare plăcere borș, cu smântână, alături de o chiftă uriașă, cu ceapă verde și o bucată subțire de slănină ușor înghețată. Cum te cheamă? Frumusețe neprețuită, întrebă Constantin Iacovlevici, luând o altă lingură de borș din farfuria de lut. Maria, gândindu-se pentru o secundă, a lăsat lingura și, ștergându-și gura cu o șervețelă, a răspuns: Ei bine, dimineața eram încă Maria, dar acum nu mai știu. Și eu, după cum ai înțeles deja, sunt Constantin, a zâmbit interlocutorul. Foarte plăcut, Constantin. Și tu, probabil, ești un client obișnuit al acestui local? A încercat să schimbe subiectul Maria. Ei bine, se poate spune și așa. Râzând, a confirmat Constantin. Eu sunt proprietarul acestui local. Mănâncă, mănâncă, nu te sfi. L-a încurajat Constantin pe Maria. Constantin Iacovlevici, aici avem strudel cu mere. Vrei? A strigat Zinaida din bucătărie. Adă-mi 2. Și nu uita de înghețată, a răspuns Constantin, zâmbind jucăuș către Maria. După câteva minute, la masă s-a materializat Zina cu 2 farfurii enorm de mari,
atrăgând atenția tuturor cu aspectul ei și cu o bilă de înghețată de strudel. E destul. De câte ori ți-am spus, nu striga în tot cafeneaua. Ajutând-o pe groaica Zinaida să elibereze loc pe masă pentru desert, a spus Constantin. Îmi pare rău, Constantin Iacovlevici, mă căiesc. O obișnuință proastă. Strângând vasele murdare într-un teanc, a recunoscut Zina, dar nu observ. A încercat să se justifice ea. Bine, du-te deja. Zâmbind, Constantin a schimbat furia cu bunătate. Cum ai ajuns pe stradă? Întrebă Constantin, distrugând cu o linguriță înghețata, ca și cum ar întreba întâmplător. Sincer, nu mă amintesc. Și nu am nici dorința specială de a-mi aminti, a răspuns Maria. Ei bine, dacă nu ai dorință, atunci nu vom face. Din nou? De unde ai învățat asta? A schimbat subiectul conversației Constantin. Ca toată lumea, mai întâi am mers la școala de muzică, apoi ne-am adunat cu prietenii, am format o trupă, așa a început totul. Începând să cânte strudelul cu cafea, Maria a început povestea ei fără intare. Această conversație a trecut lin în categoria dialogului despre nimic. După un timp, telefonul a sunat pe masă. Da, mehashme. Constantin răspundea laconic la fluxul neîntrerupt de informații de la celălalt capăt. Bine, vin repede. Trebuie să plecăm, a spus Maria. Trebuie să mă ocup. Terminând de băut ceaiul dintr-o înghițitură, a confirmat Constantin. Poți să nu te grăbești, iar eu am plecat. Ieșind de la masă, zâmbind, Constantin a părăsit cafeneaua cu pași grăbiți. După ce a terminat cafeaua, Maria s-a îndreptat spre ieșire. Auzi, insistentă, a strigat Zinaida din spatele teșghelei. Aici Constantin Iagolci ți-a spus să-ți dau, când te pregătești să pleci. Întinzând un pachet de hârtie destul de mare, Zina a citat dispoziția lui Constantin. Mulțumesc, Zinaida. I-a mulțumit Maria, acceptând pachetul. Nu știu ce ai făcut ca să-l atragi pe Constantin, dar să știi că el este bărbat, deși arătos, și aproape că este căsătorit, iar soția lui, viitorul, o fată frumoasă și educată, nu ești pe măsura ei, așa că nici nu te gândi la nimic. Încruntând sprâncenele, Zina a amenințat cu degetul. Nici nu m-am gândit la asta. Puțin supărată, Maria a respins atacul Zinaidei. Te cunosc pe voi, a răcnit Zina. Du-te acum. Arătând cu privirea spre ușă, Zinaida Pavlovna a început să frece cu sârguință teșghea. Doar ieși din cafenea. Maria a realizat că nu are unde să meargă. Mergând încet pe străzile întunecate ale orașului, în care încă de ieri fiecare trecător o venera, Maria a realizat brusc cât de orbită a fost de lumina reflectoarelor, de blițurile camerelor și de strălucirea strasurilor de pe costume. Împinându-și mâna înghețată în buzunarul găurit, Maria a simțit un drept unghi de carton blocat între rândurile rămase în viață. Descoperirea a depășit toate așteptările. Un oaz în deșert, o gură de aer în vid. Mănușile de iarnă ar fi fost mai puțin utile decât acest mic bucată de carton cu textul tipărit pe el. Azil social pentru persoanele fără adăpost. Adresa: Strada Michelson, numărul 6, clădirea 4. Încurajată, Maria s-a îndreptat spre adresa indicată pe vizitca. După câteva ore, în amurg, ajungând la adresa dorită, obosită, Maria s-a izbit de ușa azilului, iluminată doar de lumina caldă a unui stâlp solitar. Din cauza neputinței proprii, Maria s-a lovit cu capul de suprafața albă a ușii închise. Nu trebuie să spargi ușa. S-a auzit o voce plăcută de femeie din difuzorul, situat discret în cadrul ușii. Aș vrea să dorm aici, s-a adresat Maria cu grijă difuzorului. Ușa a răspuns cu un semnal caracteristic al încuietorii magnetice care se deschide. La recepție, situată aproape de intrarea în centru, o femeie răsfoia leneș o carte numită administrator. O mică plăcuță, care ocupa un loc de onoare pe masa lustruită, spunea: acest minunat personaj se numește Voroh Anna Sergivna. Intră, acolo în colț este un coș cu botoșei, a invitat Anna Sergivna pe Maria, arătând spre un obiect împletit. Zâmbitoare, cu o coadă superbă, strânsă cu grijă în jurul capului, îmbrăcată într-un halat alb și papuci călduroși, Anna Sergivna i-a explicat rapid Mariei regulile de comportament în azil. Avem un regim strict, a stabilit pe scurt limitele Anna Sergivna.
Nu umblăm noaptea prin camere. Televizorul din hol este unul pentru toți, trezirea pentru micul dejun la 7, dușul la capătul coridorului. Înmânându-i un prosop și un pachet sigilat cu pijamale, o periuță de dinți de unică folosință și un mic set de produse de igienă necesare, Anna a încheiat instrucțiunile cu un zâmbet. Și unde dorm? Întrebă Maria, rușinându-se de propria întrebare, cu privirea în jos. Du-te acum. Pune-te în ordine. Eu îți voi pregăti un pat. Da, și, de fapt, după micul dejun, vino la mine. Îți voi arăta pe Fiodor Mihailovici. Ascunzându-se după colț cu un tank de lenjerie în mână, a observat Anna Sergivna. După ce s-a spălat de praful de 2 zile, curățându-și cumva hainele, Maria, somnoroasă, a intrat în camera care i-a fost alocată. Într-un spațiu mic cu pereții vopsiți, asemănător oricărei camere de spital de la sfârșitul secolului al XX-lea, undeva pe lângă Uriupinsk, domnea un pat îngust din metal, acoperit cu lenjerie curată, dar de mult spălată, pe alocuri mâncată de molii. Această construcție metalică era elementul principal al întregului decor modest. Lângă ea se înălța un lampadar, mai mult asemănător cu un suport pentru perfuzii. Expoziția era completată de un scaun vechi, uzat, în care pentru a completa imaginea lipsea un schelet uman, delicat înfășurat într-o pătură cu model în carouri. După ce a gustat dintr-un chiftele găsit în pachetul atent pregătit de Constantin, Maria a adormit aproape imediat. Dimineața a început neobișnuit. Rolul de ceas deșteptător în instituția menționată era îndeplinit de sunetul clopotelor care răsuna din difuzoarele montate pe fiecare ușă a coridorului lung. Primind un impuls neașteptat de frecvențe înalte în urechea somnoroasă, Maria, aproape că a căzut din pat, dar reușind să se orienteze, a evitat o accidentare inutilă. După ce s-a spălat și a luat micul dejun cu terci de hrișcă și castraveți prăjiți, amintindu-și de cererea de ieri a Annei Sergivna, Maria s-a îndreptat spre recepție. Totuși, nu a reușit să ajungă acolo. Pe drum Anna a apărut singură, însoțită de un bărbat impunător cu o coafură pedantă, strălucind de sub mânecile unui halat alb călcat. Ah, iată-te aici! A exclamat Anna Sergivna. Fiodor Mihailovici, permiteți-mi să vă prezint pe Maria, noua noastră venită. Zâmbind ca o șarpe, Anna a început să vorbească la un control stomatologic planificat. Și acesta este directorul instituției noastre, Fiodor Mihailovici Frolov. A schimbat saluturi Anna Sergivna cu adversarii, continuând să strălucească cu un zâmbet de porțelan și clar reflectat de lămpile din coridor. Ieri mi s-a părut mai plăcută. A trecut rapid prin minte Mariei, lăsând o analogie cu un șarpe undeva adânc în subconștient. Totuși, a spus cu voce tare, foarte plăcut. Ei bine, Anna, atunci vom merge să discutăm cu fata în biroul meu, iar tu adu-mi o cafea și nu uita de documentele despre care te-am rugat. A dat dispoziții Fiodor Mihailovici, luând-o pe Maria de braț și întorcând-o cu grijă în direcția dorită. Trecând o distanță mică până la capătul coridorului, Fiodor Mihailovici a deschis o ușă care, la prima vedere, nu se deosebea de zid. Impresia lăsată de ceea ce a văzut, în spatele deschiderii, a avut asupra Mariei un efect de Narnia. Un spațiu neașteptat de vast, cu un interior complet diferit de biroul directorului azilului pentru persoanele fără adăpost. Scaunele adânci din piele întunecată dominau colțul din dreapta al încăperii, conferind o importanță mesei rotunde din lemn roșu lăcuit. Un set similar se afla în biroul lui Artiom pentru negocieri importante. Centrul încăperii era ocupat de o masă grea, lăcuită, echipată cu un monitor de dimensiuni mari, ca un ecran bun într-un cinematograf privat și toate accesoriile necesare. Desigur, un element de bază al oricărui birou de șef era un raft de cărți de formă neobișnuită, unde rafturile erau umplute cu tot felul de lucruri, dar nu cu cărți. Ia loc, a invitat Fiodor Mihailovici, arătând spre monstruozitatea din piele. Simțind o anumită presiune în zona cefei, că discuția va fi neobișnuită, Maria a încercat să ocupe cu grijă marginea locului oferit. Povestește-mi puțin despre tine, a început de la distanță Fiodor Mihailovici, așezându-se comod la birou. Maria s-a blocat, neștiind de unde să înceapă. Ei bine, hai să te ajut puțin. Ce știi să faci? Cu ce te ocud? Observând dentarea pe fața Mariei, Fiodor Mihailovici a decis să o împingă în direcția dorită. În ceafă a sunat un clopoțel. Ceva a alarmat-o pe Maria în aceste întrebări simple. Îmi place să cânt. Ascultându-și intuiția și decidând să nu dezvăluie toate cărțile, a răspuns Maria.
Mehashme. A dat din cap directorul azilului, frecându-și gânditor bărbia. A bătut la ușă. Intrați, a permis pe scurt Fiodor Mihailovici. În deschidere a apărut Anna Sergivna. Ținând cu o mână un dosar voluminos, iar cu cealaltă o ceașcă de cafea, Anna a ajuns cu aceeași eleganță ca o cobra la birou. Așezând obiectele la locul lor cu aceeași grație, a aruncat peste umăr ceva de genul, dacă am nevoie, sunt la post. Zâmbind, cobra Sergivna a închis ușa din cealaltă parte. Așa cum înțelegi, organizația noastră este bugetară, iar a menține în ordine o astfel de instituție necesită investiții, și nu mici, a continuat Fiodor Mihailovici după un click caracteristic, dat de pixul care s-a închis după Anna Sergivna. Maria a dat din cap afirmativ. Fondurile alocate, de obicei, nu sunt suficiente. Gândindu-se la ce vrea să spună, Maria a dat din cap din nou. După o pauză dramatică, directorul azilului s-a apropiat cu grijă de discuția principală. Nu știu cum vei reacționa la asta, dar toți oaspeții noștri contribuie financiar la instituție cum pot. Cum adică? Încă neînțelegând, Maria a privit întrebător la Fiodor Mihailovici. Păi, cum? Cine predă sticlele? Iar cineva cântă pe stradă? A spus fără echivoc condiția șeful biroului. Înțelegi, nu avem motive să ținem sub acoperiș paraziți. Într-o secundă, totul a devenit clar pentru Maria. Dar am un timp să mă gândesc. Abia reușind să-mi stăpânesc emoțiile, a răspuns Maria. Desigur, desigur. Nu te grăbesc cu decizia. Totuși, înțelegi că seara Anna poate pleca undeva, închizând ușa pe cheie. Iar pentru a face o cheie de rezervă, este nevoie de aproximativ 1500 pe zi. Terminând cafeaua, Fiodor Mihailovici a pronunțat suma. Bine, a fost de acord Maria cu gândul de a părăsi cât mai repede biroul, dar și instituția. Bravo, așa ești deșteaptă. A zâmbit ca un maniac deasupra trupului sfâșiat al victimei, a aprobat decizia Mariei Fiodor Mihailovici. Ei bine, atunci pregătește-te, ești pe cale să pleci, l-a grăbit directorul pe Maria. Încercând să nu-și arate emoțiile, Maria a parcurs cu grijă distanța de la scaun la ușă. Și, de fapt, a oprit-o Fiodor Mihailovici pe Maria, care era pe cale să iasă. Oaspeții noștri încearcă să respecte regimul stabilit, așa că se întorc toți în azil înainte de cină, mai exact, până la 9 seara. Am înțeles, a dat din cap din nou Maria, închizând ușa în urma ei. Pregătindu-se, cu o decizie fermă de a nu se întoarce, Maria a ieșit din clădire. Răcindu-se până la oase de la plimbarea lungă, fără să observe, Maria a ajuns la stația de tramvai. În buzunar clănțănea monedele, decizia a venit de la sine. Ei bine, aici, cel puțin, nu este frig, se consola Maria. Voi călători până mă vor da afară. Iar noaptea, unde? Gândurile se învârteau în cap, ca primele albine străine care nu au reușit să adoarmă. Stația, Pervozvanski, s-a auzit din difuzorul de deasupra spiritului Mariei. Întorcându-și capul, Maria a văzut un semn cunoscut, atât de cald și deja familiar, care clipea prietenește prin fereastra tramvaiului. Cu o slabă speranță de a-l descoperi pe Constantin în interior, încercând să deschidă ușa scârțâind cât mai atent, Maria a aruncat o privire în cafenea. Oh, insistentă, din nou tu! A întâmpinat-o zgomotos Maria Zinaida. Bună ziua, Zinaida Pavlovna! Cu un zâmbet prostesc pe față, strecurându-se prin deschiderea formată, Maria a salutat-o pe Zina. Ce voiai? Fără să se ceremonieze prea mult, apucând cârpa preferată de pe teșghea, Zina a întrebat cu mâinile pe șolduri. Zinaida Pavlovna, cum aș putea să-l găsesc pe Constantin? A întrebat Maria, rușinată, iar Zina a zâmbit. Văd că ți-a trebuit atât de mult încât te-ai spălat pentru întâlnire. Nu a ratat ocazia să-i facă o glumă Zina, deschizând cu o mână ușa spre bucătărie. Constantin Iacovlevici, ai vizitatori! A strigat Zinaida în spațiul deschis cu glasul unui cor popular la o piață de prăjituri. Zin Palna! De câte ori ți-am spus să nu strici? A certat-o Constantin pe Zina, apărând în ușa bucătăriei. Oh, salut! Ce faci aici? Observând-o pe Maria, Constantin a schimbat furia cu bunătate. Nu știu unde să merg, ce să fac, cum să fiu. A început Maria, iar ea însăși, fără să se aștepte,
A început să plângă. Așa, așa, hai să ne așezăm și să ne liniștim. Îmbrățișând-o pe Maria de umeri, Constantin a făcut un gest spre Zina. Zinaida Pavlovna, fă-ne o cană de ceai, te rog. Zina, mormăind, a dispărut în spatele ușilor bucătăriei. După câteva minute, pe masă deja fuma un ceai cald, însoțit de chiftelele deja îndrăgite de la Petru Semionovici. Puțin liniștită, Maria a povestit pe scurt despre incidentul de dimineață din azil. Și acum nu știu ce să fac. Nu am unde să dorm, a concluzionat Maria, plângând. Da, așa e. Ce ai de gând să faci cu ea? A întrebat Constantin Iacovlevici zâmbind, la care Zina doar a ridicat din umeri, întinzându-și mâinile în lateral, iar Maria continua să plângă. Bine, nu te mai întrista. După câteva minute de gândire, a început Constantin. Vom face așa. Acum mănânci, apoi mergi în bucătărie. Avem un banchet astăzi. Petru Semionovici are nevoie de ajutor cu vasele murdare. Iar după banchet, el îți va arăta camera de odihnă, unde poți să te culci. Ești de acord? A întrebat Constantin zâmbind. Maria a dat din cap ca un cățel pe bordul unei mașini. Ei bine, și minunat. Terminând ceaiul, a concluzionat Constantin. Constantin Iacovlevici a început Zina din spatele teșghelei, dar de data aceasta Constantin s-a uitat la ea într-un fel încât a decis să nu continue, de frică. Banchetul s-a dovedit a fi nu tocmai ușor. A fost aniversarea fostului director al uzinei de turnare și anume a lui Sărbătoreau. Un sărbătorit prins în viața și convingerile sale undeva pe la începutul anilor 90, oaspeții săi au adus nu doar profit pentru cafenea, ci și o mulțime de vase sparte, împușcate de nu se știe de unde a apărut un carabin în tavan și vitrina spartă. Petrecerea s-a încheiat cu apelul la 3 echipaje de poliție, 2 ambulanțe și o mașină a Ministerului Situațiilor de Urgență, deoarece sărbătoritul, după a 3-a sticlă de coniac, simțindu-se ca un om liliac, în momentul în care a încercat să sară peste gard, s-a prins cu urechile în deschiderea forjată. După ce a spălat resturile de vase întregi după închidere, Maria a venit în ajutorul Zinaidei Pavlovna cu curățarea resturilor de la vitrină. Du-te deja să te odihnești, mă descurc eu aici, a spus Zinaida Maria să meargă la culcare, cu o voce părintească. Fără să se opună prea mult, Maria, în sensul propriu al cuvântului, a ajuns cu greu la camera de odihnă. Aici rămân uneori când se comandă banchete mari. A comentat Petru Semionovici, arătând o mică cameră cu un pat pliant în colț și un dulap metalic pentru haine. Mulțumesc, a răspuns obosită Maria. Dacă nu era Constantin, mai bine zis Constantin Iacovlevici. Puțin rușinată, Maria s-a corectat, observând privirea surprinsă a lui Petru, neștiind ce aș face acum. E un om bun, a confirmat Petru Semionovici în afirmația Mariei. Bine, așează-te, eu am plecat acasă. Mâine la schimb la 10 voi fi. De ceva, s-a raportat bucătarul, luându-și paltonul din dulap și închizând ușa de intrare. Lumina strălucitoare, expusă pe rampele olimpice, s-a reflectat în rochia de oglindă a Mariei, orbitând imediat steaua. În orchestră se auzeau acordurile inițiale ale hitului îndrăgit de toată lumea. Mulțimea a explodat în aplauze așteptând primele versuri. Încărcată ca niciodată pentru un nou succes al spectacolului, Maria a adus microfonul și nu și-a auzit vocea. Zâmbind spre sală, de parcă așa era planificat, prinsă în ritm, Maria a încercat din nou. O tăcere sinistră, ca o ac de mătase subțire, s-a înfipt în urechea liberă de la orchestră. Inima a început să bată nebunește, iar capul, ca un butoi cu un brâu de fier lat, a fost cuprins de panică. Maria s-a întors brusc spre muzicieni să ceară apă, dar nici măcar să spună ceva nu a reușit. Din partea sălii s-au auzit primele strigăte indignate. Mulțimea dezamăgită s-a îndreptat spre scenă, spulberând totul în calea ei. De frică, membrele Mariei au devenit amorțite. Mulțimea apăsa cu forța, respirația i-a fost oprită. Un bărbat uriaș cu barbă, uitându-se fix în microfon, s-a prins de umerii amorțiți ai Mariei ca niște clești. O oră. Acum presiune. Progres. Scuturând-o pe Maria, striga bărbatul la ureche. Defis. Proces. Ridică-te. Hai, Maria a încercat să se miște. Lumina de la reflectoare s-a reflectat din nou în rochie. Totul s-a învârtit în jur. În urechi s-a auzit un zgomot alb.
Îți spun, ridică-te. Deschizând ochii, Maria a văzut fața zâmbitoare a lui Constantin deasupra ei. Într-o oră ne deschidem, iar noi trebuie să punem sala în ordine după banchetul de ieri. Maria s-a așezat pe patul pliant. Ți-am adus o periuță. A întins un mic pachet sigilat cu articole de baie Constantin. Mulțumesc! Cu un singur gest, scuturându-și resturile de somn de pe cap, acceptând pachetul, Maria s-a îndreptat spre chiuvetă. După ce s-a aranjat cum a putut, Maria a ieșit în sală. Ei bine, insistentă, ești pregătită pentru muncă și apărare? A întrebat Zina, fluturând cârpa preferată. Zinaida Pavlovna, după ce am fost cu voi ieri, aș merge chiar și la o bătălie pe gheață, a glumit Maria zâmbind. Ei bine, nu la o bătălie, dar ți-am adunat un pachet. Trebuie să duci gunoiul la containere. Da, și, de fapt, ia și de la bucătărie, a dispus Zina ca o gospodină. Maria a privit confuză de la pachet la Zina și înapoi. Ce te-ai oprit? Ca un suslic pe marginea drumului. Iată pachetul, iată ieșirea către containere, prin bucătărie, direct pe coridor, fără să înceteze să frece noua vitrină. A împins-o pe Maria Zina apucând pachetul. Maria s-a îndreptat spre ușa din spate. Cu greu deschizând ușa grea din spate, a dus-o într-o mică alee, amintind de străduțele murdare din suburbiile New Yorkului. Containerele au fost descoperite aproape imediat după ușă, la câțiva metri de intrare. Abia reușind să arunce pachetele grele în container, Maria era pe cale să plece, când a observat o mișcare ușoară din colțul unuia dintre containere. Ce te uiți? S-a auzit din adâncul mormanului de cârpe, pe care Maria l-a luat inițial drept o grămadă de lucruri inutile, aruncate de cineva. Ești pentru mine? Nu a înțeles Maria. Nu, pentru Sfântul Petru, a răspuns mormanul, ridicându-se de la pământ. Ce faci aici? Acestea sunt containerele mele. Dintr-o extremitate albastră-neagră, asemănătoare cu o mână, a apărut o sticlă goală de șampanie. Ce ți-a trebuit asta? Mormanul amenințător s-a îndreptat spre Maria, speriată. Nu, nu, ce faci? A încercat Maria să se justifice, dându-se încet înapoi spre ușa din spate care se închidea. Dar mormanul nu s-a oprit. Ei bine, ia! De ce ai venit? A răcnet mormanul, începând să lovească cu toată puterea sticla în capul Mariei. Lumina strălucitoare a tăiat ochii, transformând spațiul exterior într-o pată albă. Capul o durea îngrozitor, iar în nas se simțea mirosul medicamentelor. După ce aclipește puțin, Maria a observat o cameră vopsită în verde deschis, mobilată cu câteva paturi din metal. Fiecare pat avea o mică noptieră albă. Vârful încăperii era format din 3 feronerie de lemn, pe alocuri exfoliate de vopseaua care fusese cândva albă, prin care în cameră pătrundea ușor frigul. Ești, pe lângă faptul că ești insistentă și foarte rezistentă, s-a auzit din partea dreaptă a patului Mariei. Zinaida Pavlovna, sper că ești fără cârpa ta preferată. Cu greu, întorcându-și capul lovit și limba uscată, Maria a încercat să glumească, auzind vocea cunoscută, mereu cârcotașă a Zinaidei. Nu am reușit să o iau. Cât timp te-au dus la spital? A răspuns Zina cu bunătate. Constantin Iacovlevici, s-a trezit neputincioasa ta. Cum ești? A apărut Constantin în ușa camerei. Mă doare foarte tare capul, a recunoscut Maria, atinându-și ceafa bandajată. Eu aici. Cum s-a întâmplat? A întrebat Maria nedumerită. Ei bine, se pare că ai alunecat și te-ai lovit de prag. A ridicat din numeri Constantin. Ușa camerei s-a deschis din nou. Pe prag, într-un halat alb strălucitor și o bonetă amuzantă albastră cu dinozauri galbeni, corectându-și ochelarii care alunecaseră de pe nas, stătea doctorul. Ei bine, cine s-a întors la noi? A întrebat doctorul, iluminând camera cu un zâmbet de faianță. Încercând să zâmbească înapoi prin durere, Maria a salutat cu mâna. Așa, vizitatorii, așteptați în coridor, trebuie să o examinez pe domnișoară. Tot așa, zâmbind, scoțând din buzunar un mic lantern, a dat dispoziții doctorul. Ne uităm la mână. Ce ai nevoie de Constantin Iacovlevici? Ce îți trebuie? A întrebat Zina cu o sinceritate sufletească, stând pe un scaun incomod în coridorul secției de traumatologie. Cântă frumos Zinaida Pavlovna. Are ceva inexplicabil de atrăgător.
După ce s-a gândit puțin, a răspuns Constantin. Și nu m-aș fi așteptat. Ei bine, cum să spun, da, a confirmat Constantin. Mâine poți să o iei, a întrerupt conversația sufletească, ieșind din cameră după examinare doctorul. Restul zilei în spital a trecut pentru Maria ca un singur moment. În dimineața următoare, cu o externare în mână, cu bandaje din bumbac pe capul ei care încă mai dădea semne de durere, dar cu o stare minunată, Maria s-a așezat în mașina lui Constantin. Doctorul a spus că în următoarele câteva zile nu ai voie să te epuizezi. A început Constantin de la distanță. Da, dar cum voi ajuta pe Petru Semionovici? Asta înseamnă că trebuie să dorm. Puteană și emoționată, Maria a încercat să-și ordoneze gândurile în mintea ei zbuciumată. Ți-am închiriat o cameră, a întrerupt fluxul de vorbe neconectate Constantin. Maria s-a făcut liniștită. Nu te îngrijora cu privire la plată. Vei lucra pentru mine câteva luni la vase și așa, consideră că îți vei închide datoria, a zâmbit Constantin. Îți mulțumesc, a spus Maria, lăsându-și ochii în jos, încercând să-și stăpânească lacrimile. Ei bine, nu e nimic de ce să-mi mulțumești, a răspuns Constantin, puțin rușinat. Dar nu înțeleg un lucru. De ce te porți cu mine ca și cum aș fi o pungă scrisă? Zina a spus că, parcă, ai o nuntă în curând. A decis să pună întrebarea care o chinuia de câteva zile. Ei bine, cred că sunt doar învățăturile părinților. Mi s-a spus din copilărie că binele se întoarce întotdeauna. Așa că m-am obișnuit să trăiesc după această regulă. Dacă pot ajuta, ajut, iar Cristina mă susține în asta. După ce a reflectat puțin, Constantin a răspuns zâmbind. Cristina, înțeleg că este logodnica ta? A vrut să clarifice Maria. Da, știi ce fel de fată este. A confirmat Constantin, zâmbind visător. Când vei începe lucrul, te voi prezenta cu siguranță. Apropo, am ajuns deja. Hai să vedem noile proprietăți. După ce s-au parcat lângă o casă frumoasă, care stătea foarte aproape de clădirea unde se afla cafeneaua, a anunțat Constantin oprirea. Folosind un lift de fier forjat, care părea să fi fost folosit încă din vremea lui Nicolae al III-lea, Maria și Constantin au urcat la etajul 3. Platforma i-a întâmpinat pe noul oaspete cu 2 uși de lemn înalte, decorate cu mânere mari din alamă, o mulțime de plăcuțe cu nume lângă rândul de sonerii pe ușă și câteva zeci de ghivece cu flori, umplând tot spațiul scării, făcând etajul să semene mai mult cu o grădină botanică decât cu intrarea într-o locuință. Doamnelor, înainte! Deschizând una dintre uși cu cheia lui, Constantin a făcut un gest de invitație. Mirosul de vopsea pe bază de ulei, plăcintele prăjite cu ciuperci, tutunul și un parfum masculin persistent, amestecându-se într-un nor invizibil, au pătruns în simțul olfactiv al Mariei, imediat ce a trecut pragul ușii deschise. Un coridor lung și îngust, plin de uși pe ambele părți, i-a întâmpinat cu o lumină slabă și cu originale peisaje în rame grele, așezate mândre pe pereții cu tapet uzat. Camera pentru Maria era situată la capătul coridorului nesfârșit, având ușa care dădea direct în bucătăria comună mare. Nu era un hotel de 5 stele, dar totuși era mai bine decât pe un pat pliant și era la doar câțiva pași de cafenea. Deschizând ușa camerei, Constantin a comentat, ca și cum s-ar justifica. Tapetul vesel cu flori de nu mă uita dădea o notă de festivitate mici încăperi. O canapea pliantă mică și o masă, care semăna mai mult cu o bancă școlară, ataca o fereastră mare din plastic, acoperită cu perdele groase de aceeași culoare cu tapetul, care ascundeau peisajul din curte. Pe podea, un covor din lână îndeplinea rolul de izolație, hipnotizând ca un pandantiv al unui hipnotizator, cu un model complicat realizat de mâinile aurii ale tărcăiței. O mare garderobă vintage, situată chiar la intrare, completa tabloul. O candelă din vremea lui Iosif Visarionovici, cu vârfurile din plastic atârnând de la o înălțime de 3 metri, lumina această splendoare. Ei bine, cam așa, a încercat din nou să se justifice Constantin. Îți mulțumesc foarte mult, a mulțumit din nou Maria, uitându-se pe fereastră la un muncitor care mătura lene și aleile. Hai să mergem, îți voi arăta bucătăria. Observând o oarecare detașare în ochii Mariei, Constantin i-a propus. Hai să mergem. Ieșind din gândurile sale grele, Maria i-a zâmbit. Aici este mașina de spălat, aragazul și chiuveta. Arătând spre o parte a bucătăriei imens de mari, Constantin a început turul. În această aripă sunt dulapuri cu veselă,
mese și blaturi pentru gătit. Apropo, Piotr Semionovici ți-a adus plăcinte, așa să spunem, pentru început, până ajungi la magazin. Arătând spre raftul din frigiderul deschis, care semăna mai mult cu un dispozitiv de stocare a rezervei strategice de gheață pentru o mică țară africană, în caz de secetă, Constantin a clătinat din cap. Constantin, pur și simplu nu știu cum să-ți mulțumesc, a spus Maria, rușinată, uitându-se la pantofii ei. Constantin a rămas o clipă nemișcat lângă frigiderul deschis, amintindu-și că ne-am cunoscut când tu cântai. Închizând ușa frigiderului, Constantin a zâmbit misterios. Maria a ridicat privirea de la pantofi și l-a privit cu neînțelegere. Da, așa a fost, a confirmat Maria, fără să înțeleagă unde vrea să ajungă. Am nuntă în 3 zile, a continuat Constantin, zâmbind în continuare misterios. Și, neputând să se abțină, Maria l-a grăbit pe interlocutor. Mie și logodnicei mele ne-ar face mare plăcere dacă ai cânta la sărbătoarea noastră. În sfârșit, Constantin a dezvăluit misterul. Of, nu, a suspinat Maria. Da, desigur, cu plăcere. Dar, sincer, nu am cu ce să mă îmbrac, a început ea. Ei bine, asta nu este o problemă, a întrerupt-o Constantin. Iată, pentru rochie și pentru produse. Scoțând dintr-un buzunar interior un card și, în același timp, telefonul său a sunat. Da, draga mea. Da, desigur. În cât timp? Am înțeles. Plec acum. Terminând ultima frază deja pe scara, Constantin a salutat cu mâna liberă și a dispărut în adâncurile scârțâitoare ale liftului. Urmărind cu privirea protectorul ei, Maria a decis să se plimbe până la cel mai apropiat magazin. Luând de pe masa din bucătărie un dreptunghi din plastic și închizându-și noua locuință cu cheia, Maria s-a îndreptat spre invenția marelui Otis, după ce a stat câteva minute printre palmieri, azalee și, Doamne știe, cum a ajuns în această selecție un suport cu ceapă germinată, fără să aștepte liftul scârțâitor. Maria a decis să meargă pe jos. Într-o stare minunată, ca un adolescent de 15 ani, cântându-și melodia proprie, Maria, sărind pe o picior, cobora. Între primul și al doilea etaj, întorcându-se cu spatele la platformă, stătea o figură masculină, destul de mare, întunecată, examinând ceva pe fereastră. Îmi pot spune, la ce oră pleacă avionul spre Londra? A întrebat figura cu vocea unui cinefil, trecând pe lângă Maria, care, scuzându-se, a crezut că a auzit greșit, s-a întors spre figură și a întrebat din nou. Cel care stătea la fereastră a făcut 2 mișcări barelai perceptibile cu mâinile. După prima, totul s-a întunecat în fața ochilor. Suflarea a adus cu ea mirosul de sac de pânză prăfuit. După a doua, o durere ascuțită s-a înfipt în ceafă, adăugând la cocktailul de senzații amețitoare. Durerea, ca o cascadă Victoria, s-a abătut asupra Mariei, cuprinzându-i instantaneu întreaga cap. Lovitura a fost exact în același loc unde fusese aplicată o bandă de la o rană anterioară. Nu m-am înșelat. A reușit să gândească Maria înainte de a-și pierde cunoștința. Podeaua rece de beton, foșnetul și pașii ritmici cu un ecou sălbatic au pătruns sub sacul care îi acoperea încă capul, readucând-o pe Maria la realitate. Încercarea de a scăpa de praful sacului a fost un eșec total, iar mâinile ei, amorțite de sforile legate la spate, nu o ascultau deloc. În sfârșit, s-a trezit, a constatat aceeași voce din intrare. Inspirând adânc, Maria s-a pregătit să țipe cât o țineau plămânii, dar nu a apucat. O încercare inutilă. A oprit vocea încercarea ei în stadiul deschiderii gurii. Aici oricum nu te aude nimeni. Dar, judecând după acustică, te vei face surd, a murmurat Maria nervos, la care vocea a râs, ca un supervillain dintr-un film hollywoodian. Bine, destul. Opriți râsul. A strigat aproape cu furie personajul cunoscut dintr-o saga cinematografică. Ce vrei? Începând să-și dea seama ce se întâmplă, Maria a întrebat cu un ton evident obraznic. Ei bine, nu cer atât de mult, a răspuns vocea. Știu cine ești. Da, și eu știu cine sunt. Memoria nu pare să fi dispărut, a continuat Maria să fie obraznică. Vocea a răcnit nervos. Părea că, dacă mai continuă, va face ceva iremediabil. În curând ai putea să pierzi, și nu doar memoria. Stăpânindu-și emoțiile, vocea a reprimat obraznicea Mariei. Deci, uite așa.
Acum voi suna numărul producătorului tău, iar tu, posesoarea vocii, a făcut o pauză tensionată și a împins un deget tremurând în sac, lovind-o exact în mijlocul frunții. Îi vei spune domnului Smolenski că ai fost răpită. Prețul libertății tale este 10 milioane, verzi, dolari americani. Scoțând degetul, răufăcătorul a șoptit cu răutate, provocând fiori pe spatele Maria. Câteva secunde, un ecou ușor al foșnetului parchetului, prins de emoțiile încinse, a plutit prin cameră. Aruncându-și capul pe spate, Maria a râs fără milă. Nu înțeleg. Răufăcătorul s-a întrebat confuz. Ce e atât de neclar? Opriți râsul cu o ironie. Maria a răspuns cu o întrebare. Te uiți la știri? Grinc neterminat? Conform datelor oficiale, acum 4 zile eu și domnul Smolenski am murit într-un accident aviatic lângă capitală. Minți! Asta nu se poate! A strigat vocea, aproape copilărește, pierzând tonul de maniac undeva în prima parte a frazei. Verifică singur. Cum se spune, Google îți este de ajutor, a continuat Maria să se amuze. În cameră a căzut din nou liniștea, iar se auzea cum cineva apăsa nervos pe ecranul smartphone-ului. După un banchet splendid, organizat de producător cu ocazia jubileului vedetei, la sfârșitul sărbătorii, Maria și Artiom Smolenski s-au urcat în elicopterul personal și au părăsit locul clubului de țară unde a avut loc sărbătoarea. După câteva minute, elicopterul a dispărut de pe radarele companiei aeriene. Din difuzor s-a auzit nu, nu, nu. Un răcnet bestial s-a răspândit prin cameră, ricoșând ca o minge de ping-pong de pe pereții de beton și revenind la sursă într-o formă distorsionată. Asta e tot. A suspinat Maria, așteptând măcar propria eliberare, dar a auzit un sunet de trăgaci armat lângă ureche. Țeava rece a pistolului s-a așezat exact pe ceafa Mariei, care înghețase instantaneu. Înțelegi că acum nu te pot lăsa în viață. Și, de fapt, nu ai de ce să mai trăiești, a șoptit răufăcătorul, cu un zâmbet, la urechea Mariei, care tremura de frică, cu o fioroasă tremurare în genunchi. Și acum, cu siguranță, e totul, a gândit Maria, închizând ochii sub sac. Urechea dreaptă a fost zguduită de un zgomot puternic. În ochi a strălucit instantaneu o lumină strălucitoare, iar stelele au început să cadă. Felicitări! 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 Strigau în cor oamenii în haine strălucitoare, înconjurați de fanfa. Cineva a eliberat-o pe Maria de sforile care îi frecau încheieturile. Ochiul ei obișnuit cu lumina strălucitoare a distins pe Artiom, ieșind din mulțime cu un buchet incredibil de bujori purpuri în mână. Sunt în rai deja, își freca Maria mâinile amorțite, întrebându-se, încercând să se ridice de pe podeaua de beton. În cameră s-a auzit un râs colectiv puternic, cu un ecou răsunător. Felicitări! Ai trecut jocul! A explicat Artiom, zâmbind, oferindu-i Maria buchetul cu o mână și ajutând-o să se ridice cu cealaltă. Ce joc am trecut? A întrebat Maria, oprindu-se brusc. Ei bine, dacă ți amintești, acceptând 2 pahare de șampanie de la un chelner lăcuit până la strălucire, care a apărut din neant, a început Artiom să explice. Ți-am dăruit un joc pentru jubileu. Toată săptămâna anterioară a fost acest joc, iar aceasta este scena finală. Luând o înghițitură din pahar, Artiom a descris pe scurt esența întâmplărilor. Deci, vrei să spui că am fost declarată, între noi fie vorba, moartă, am cerșit pe stradă, am dormit nu se știe unde și am primit lovituri la cap, așa zicând, pe degeaba? A întrebat Maria, fierbând încet. Ei bine, formal, cea mai mare parte a oamenilor erau actori angajați. Simțind că acum va fi o explozie atomică, Artiom a început să se justifice, dându-și înapoi. Maria a expirat brusc, ca un parașutist pe 2 august, și a golit paharul pe care i l-a adus. Întorcându-se brusc pe călcâie, cu un gest larg, a aruncat paharul, transformându-le în praf de sticlă cu cuvintele și acum fugi. Maria, ca un leopard sălbatic în savană, s-a aruncat asupra lui Artiom. Maria, dar este doar un joc, striga Artiom, străbătând mulțimea veselă. Îți voi face eu un joc. Continuând să alerge cu viteza unui tren blindat mic, Maria a urlat. Securitate! Prindeți-o! Striga Artiom cu un ton ultrasonic, prin muzica veselă care ieșea din mâinile neîncetate ale DJ-ului.
Reușind să lovească pe Artiom de câteva ori cu buchetul, Maria a fost prinsă de securitate. Smolenski, îți voi smulge capul ca pe un pui, striga Maria, suspendată la 10 centimetri de sol în strânsoarea puternică a unui gardian. Îți spun, este un nou trend, a explicat Artiom, scuturând petalele bujorilor de pe sacoul său. Datorită acestei săptămâni, vom crește ratingul cu câteva sute de puncte. Lasă-mă jos, în sfârșit, a ordonat Maria, încetând să se mai zbătă în brațele de oțel ale gardianului, cu brațele încrucișate pe piept. Gardianul, cu un semn de întrebare pe fața sa de piatră, fără să o lase din brațe pe mări, s-a întors încet spre Artiom Rostislavovici. Smolenski a dat din cap aprobator. Așezând-o cu grijă pe Maria pe pământ, gardianul a dispărut imediat în mulțimea veselă. Așezându-se pe prima suprafață pe care a găsit-o, Maria a privit cu un ochi gol în podeaua de beton. Ai fi văzut locurile unde am dormit, a spus Maria monoton, cu o ușoară groază în ochi, exprimându-și supărarea. Eu am ales adăpostul pentru tine, a mărturisit Artiom, zâmbind prostesc, pentru care a fost imediat răsplătit cu o ușoară palmă din partea Mariei. Deci, Constantin este și el un actor angajat. Îndreptându-și privirea supărată de la podea spre Artiom, Maria a întrebat. Nu, el este adevărat. De fapt, el ne-a stricat puțin scenariul, a spus Artiom, îmbrățișând-o patern pe Maria. Papuc japonez, ei bine, tu, ratat, nu ai putut să spui nimic altceva, a plâns Maria, sprijinindu-se de umărul lui Artiom. Oaspeții rosteau discursuri pline de patos, ofereau cadouri și coșuri imense cu flori. Prezentatorul sărea pe scenă ca un iepuraș, pe ritmurile antrenante ale orchestrei live. Constantin, îmbrăcat într-un smoin elegant, cu o frizură de briolinină, împreună cu acum soția sa, frumoasa Cristina, o blondă înaltă, care mai degrabă semăna cu o zână din basme, stăteau solemn la o masă frumos decorată cu flori și cristale, când în sală, strălucind ca diamantele, înconjurată de o securitate de tip dulap, a intrat ea, Constantin, strălucind cu ochii ca păpușa, ținându-se de scaun ca să nu-și piardă cunoștința, a chemat-o pe soțul ei Cristina, observând-o pe intrată. Da, peștișorule, a răspuns Constantin, desprinzându-și privirea de la urările de felicitare. Te rog, spune-mi, cum ai reușit? Practic sărind de bucurie pe scaun, Cristina a strigat, fără să-și desprindă privirea admirativă de la procesiunea care defila spre prezidiu. Ce ai reușit, dragă? Constantin, încă nedumerit de ce s-a întâmplat în ultimele câteva secunde, nu înțelegând de ce soția lui a pierdut brusc rațiunea, înțelegerea lumii din jur și normalitatea. Constantin, Maria este la nunta mea. Personal. Trecând în modul ultrasunet, aruncându-se pe gâtul lui Constantin, a strigat soția fericită. Constantin, confuz, a reușit doar să-și prindă soția extrem de fericită în brațele sale, pentru care a fost imediat aproape sufocat de îmbrățișările ei. Dar ea va cânta? A întrebat Cristina, slăbind strânsoarea, continuând să strălucească cu ochii. Sincer, nu știu, a răspuns Constantin, nedumerit. Ce nu știi? Oprindu-se instantaneu și schimbându-și zâmbetul pe fața unui asasin angajat, Cristina a întrebat cu o voce amenințătoare, întorcându-se brusc din țara viselor în realitate. Constantin a închis ochii și, inspirând adânc, se pregătea să-i spună lui Cristina ceva de genul, nu știu cum a ajuns aici și nu știu dacă va cânta sau nu. Totuși, motivul acestui dialog l-a salvat de această greșeală. Bună seara, Constantin Iacovlevici, s-a adresat intrata lui Constantin. Bună, a răspuns el automat, complet confuz. Te felicit pentru această zi minunată, ziua nașterii unei noi familii, a început Maria, zâmbind, primind un buchet magnific de trandafiri albi de la unul dintre gardieni. Mă poți prezenta cu frumoasa ta soție? Întrebă Maria, predând florile Cristinei. Desigur, aceasta este Cristina, a spus Constantin, încă nedumerit de ce se întâmplă. Cristina, ești minunată, a continuat Maria, menținând eticheta. Mulțumesc pentru flori, sunt superbe, a spus Cristina, zâmbind sincer. La stânga vedetei, ca un ciupercă după ploaie, a apărut un alt gardian cu un microfon în mână. Pe scenă s-au auzit primele acorduri ale hitului Mariei. Ochii Cristinei s-au transformat în două farfurii de cristal, îmbinând fericirea,
entuziasmul și o fărâmă de necredință în ceea ce se întâmplă aici și acum. Constantin Iacovlevici, așa cum ți-am promis, a zâmbit Maria, activând microfonul. Cadoul meu pentru o sărbătoare atât de importantă și responsabilă este melodia mea. Cu permisiunea ta. Dându-i un semn lui Cristina, Maria a luat instrumentul de lucru, s-a întors spre sală și a început să cânte. Oaspeții entuziasmații, părăsind locurile deja plictisitoare, s-au îndreptat spre ringul de dans cu entuziasmul unor copii de clasa 1 care se grăbesc la cantină după a 3-a oră. Atunci Constantin a înțeles cine este aceasta.